Ilieci de grădină la Chiveci. Ăștia sunt cei roz deschis. Am pus în ghivece ceva mai mari. Aici iarăși avem câțiva, acolo iarăși avem câțiva. Și o clematită Hunter între ei. Ia să vedem pe cei roz închis cum arată. Deci aceștia sunt cei roz închis. Arată bine și după ce am mutat în ghivece ceva mai mari. În fapt în peturi ceva mai mari. Și aici sunt cei mici, care vor fi buni pentru la anul, la vânzare. Ce mai avem noi pe aici? Mai avem și buldonești, încă sunt micuți. Mai durează, mai spre toamnă, cred. Plumbago alb. Acesta de aici am două bucăți. Abutinor roșu am și două bucăți. Plumbago bleu, 3 bucăți. Hai să vedem puieții de iliac indian roșu. Sunt destul de mulți, dar sunt micuți. Aici avem. Sunt în creștere. Sunt recent mutați în ghivece mai mari. Aceștia alții sunt mai mici. Și nu cred că vor merge anul ăsta pentru la anul. Acolo iarăși avem câțiva mai mari care trebuie mutați în ghivece mai mari. Aici sunt mai mulți. Unii deja mutați, unii care urmează să fie mutați în ghivece mari. În rest sunt brugmanții care încă n-au înflorit. Astea înfloresc sfârșitul august-septembrie. Și alte flori, echinacea, amaryllis, mai mulți. Aici am mutat deja Piracanta coccinea roșie. La toamnă sunt buni de dat. Hai să vedem ce-i mov. Deci puieții de liliac indian mov, care i-am germinat mult mai târziu și sunt mici. Ăștia sunt buni la anul. Iarăși liliac indian alb, mai am câțiva de anul trecut. Sunt mari, la 50 de lei, la 50 de centimetri, 30 de lei. Mai greșește omul. Să ne ducem mai departe. Mai departe, altă dată. Ați văzut lilieci indieni.